Ce zici tu acolo? Ha? Ce ne povestești tu? Ridică-te în picioare, Adrian. Ce, mă? Ce ne povestești tu? Ia zi. Da? Aha. Și mai cum? Ia zi. Povestește și cu mama. Ea spune ceva. Da, mămică. Da, băbușale, mamă. Așa-i, mamă, da. De ce nu te ridici în picioare? Spune-ne un pic cam ce faci tu pe burtă acolo. Ia zi. Ha? Hai de sus, mamă, hai. Hai sus. Hai. Mai zi-ne ceva, hai. Ce ne povestești tu? Da? Tu ești chinez? Că nu prea pricep eu ce spui. Și mai cum? Aha. Acum încep eu să mă prind. Da. Hai, mai povestește-ne ceva. Ce mai zici tu? Da? Unde-i sticluța, mă? Unde, mamă? Unde ai lăsat sticluța, mă? Lasă păpucul. Lasă păpucul. Da, mamă. Nu-i voie să-l desfaci. Nu-i voie. Hai de sus. Hai. Hai sus, te scoli în picioare? Hai. Hai, ridică-te, Adi. Ridică-te, mamă. Da, ridică-te în picioare. Haide, nu fii porcucior. Haide, mamă. Mai spune-ne câte ceva, mai adică, dacă nu ne plictisăm aici. Ce faci acum? Dansezi un pic? Ha? Da? Ce faci tu acum? Vai, vai, vai. Ce faci tu? Ha? Adrian? Ce faci? Unde duci, mă? Adi, ce faci tu?